Dumnezeu pogorează Dumnezeu Duh, care sfințește toate, și sfințește și apa aceasta. Amin. Iisus, dar iubitorul de oameni împărate, Dumnezeu pogorează Dumnezeu Duh, care sfințește toate, și sfințește și apa aceasta. Amin. Și trei harpi zbăvirii prin cuvântarea Domnului, pocăia izvorului de plăciune, harpi în fiere diavolilor fiile, de puterile cele potrivnice neatinsă, plină de putere cerească, să pune de la ea pisma și privirii tale, Doamne, că am chemat numele Tău, Celul Cucoșător, pentru cei potrivnici, să se proclase în semnul Timpului Crucii Tale, toate puterile cele potrivnice, amin. Să se proclase în semnul Timpului Crucii Tale, toate puterile cele potrivnice, amin. Să se proclase sub semnul Chipului Crucii Tale, toate puterile cele potrivnice, amin. Să se depărteze de la noi nărușirile cele cumpărtut și să nu se ajungă în apa aceasta, nu sunt cel întunecat, și atunci întunecarea gândurilor și tulburarea cugetului. Și tu să rămâne a toată la apa aceasta, apă de izbăvire, apă de curăție, baie nașterii cele de-a doua, apă de încheie, mărcămintele în spirășunii sfor de viață. Pentru Doamne zis, spălați-mă și vă curățiți toate zicneșugurile din inimile voastre. Tu ne-ai dăruit nouă, Doamne, a doua naștere, prin apă și prin Duh. Arată-te, Doamne, la apa aceasta și dă acestuia ce se botează să se schimbe prin ea, să lepe pe probul cel vechi, împlinecat de postele și rășunii și să se îmbrace nouul cel nou, sfințit după chipul Sfântului Său Dumnezeu. Domnului se rugă la mine. Doamne Dumnezeu nostru, Domnului Dumnezeu Ștefan Ivar, în numele Tatălui, și așa Ștefan, și al Fiului, și al Sfântului Duh, amin. Cretă mântuirea pe Dumnezeu, Doamne, din America. Auzului meu, uitat bucurie și veselie, mâinile tale mă trebuie și mă ofidic, încărările tale mă legea, Doamne, toată viața mea, să vă trăiască, mă, și pe noi ce-am. Haide, în lumina noastră, ce